Ce joc ciudat am jucat. În prea multă dragoste. Ca minutului de străvechi, am hotărât să nu ne numim mâinile tale, vor fi mâinile mele, am spus. Mâinile mele, vor fi mâinile tale, ai spus. Pentru ca forma lumii din afară să fie una singură, în ființa noastră. Picioarele mele vor fi picioarele tale. Am spus. Picioarele tale vor fi picioarele mele. Ai spus. Pentru ca toate cărările mele îngemănați să vă străbate în mine. Ochii mei vor fi ochii tăi. Am spus. Ochii mei vor fi ochii tăi, ai spus. Pentru ca tot ce vedem să fie același tu, de lumea. Inima mea va fi inima ta, am spus. Inima mea va fi inima ta, ai spus. Dar de atunci fiecare iubire pe altă. Ce joc ciudat în jucat. Din prea multă dragoste. Bine ne-am regăsit. Au fost niște găsuri de Alexandru Prepariu, joc. Am să încep cu Silvia Stan. Cât de frumoasă ești. În paradigmiți, apoi răsar cuvintele neascuns, abuz în calm și în dulce de distrecție. Blândețea murmură în ochii tăi răspunzi. Compui în alte note lăcrimi, chiar ochiul cerului cel biliș se deschide. Și la picioare scade iar, și ea, flămând, tu nu pui preț pe gânduri aburinde. Tu înflorești din piept alte culori, cât de frumoasă ești, cât de frumoasă. Născuta mea ce mori de două ori, ca să fii trupul pragului de acasă, plăpând și timid într-un fel, pe fruntea ta povara iernii apasă, luptând curat, precum un diocel. Tu ești frumoasa mea, ce nu se lasă. Ți-acoperi rușinată chipul trist, în gând un cântec de pe ale tălui, așa, parcă să înceri mai mult să te exist. Și eu te strig, exist, iubirea mea. Mirela Câmpan. Ferice de tine, ce ne-ai cunoscut, cum tremură sufletul unui pierdut, pe calea speranțelor, fără speranță, cu tălpile arse de jalul zis, viață. Nimic n-ai pierdut, să nu întrebi de ți-ai dat ce înger de ochi nevăzuți tău salvat, să nu lăgrimezi, fie-ți zâmbetul plin, să nu îndropi în suflet tăceri și venin, să nu-ți vezi genunchii căzuți în noroi, pe cât dăruiești să primești înapoi. Ferice de tine, ce simți că ești viu, căci eu nu am cum, nu mai pot, nu mai știu, să fie ai mei ochi
flori de colți, răsăviri. Izvoare se nasc în munți d'albi de amintiri. Sărat lui glasul, cuvântul amar. Nu-mi scapă un vis neschimbat în coșmar. Tu nu înțelegi, nici n-aș vrea să înțelegi cum arde de cele cuvintele întregi, cum sting printre lacrimi speranțe plăcute. Ferici de tine, om viu printre vii. Angelina Nădejde. Tu ești copacul meu, eu ale tale ramuri. Mi le ferești de vânt, de viscolini și ploi. În valsul primăverii pun verdele sub falduri, iar tu în mungui floarea ce înflorește în noi. Îți dăruiesc iubire, chiar dacă tu nu crezi și îți pare că la altul am inima și gândul. În nopți cu lună plină și visele-ți vechezi, adorm abia la ziua, aștept să-mi vină rândul. Suntem o lume întreagă făcută doar din doi și nimeni niciodată nu ne va rupe în două. A noastră e nemurirea, căci vieții am pus altui din dragoste curată, în dimineți cu două. Să te zăresc odată, n-am cum, suntem întregi. De-ar fi să mor cândva, nu pot să te dezleg, rămâne o coroană de frunze și de flori, sub mângâiri de lună, noi veșii visători. Andrei Filip. Despre ce rostie să-mi fac privire? Și despre ce vreme să-mi târzi în rotile, ca tine de mine, în spin de suspine. Și despre ce noapte să-mi fac parte de carte, în gesturi de arte sparte, crăpate de vreme, de sparte. Pe tine, de tine, pe mine, pe mine, pe mare, de mare, pe soare, pe soare. Pe oare, de oare, când mă doare ce nu mai doare, din sensul pe oare, într-un răcoare, de semne, de semne. V-a plăcut? Radu Gil, scrisor nescris. Viața noastră ascunde adese într-un colț de paradis. Scrisori, ce lume am fost trimese de o lume care nu ne-a scris. Nu știm pe folie ce-am vrea să fie, ce cânt de dragoste ne-a scris. Dar luna care nu ne scrie, o legăneam mereu în vis. Și frazele ce n-au să vină în așteptări mai scumpinis, iar punga ce n-a dat lumina, în piept, în floare de calis. Și așa cum stăm în uși deschise, când vin cu dor, nici cum nici ucis. Scrisori, ce nu am fost trimise, de un lume care mi-a scris. În încheiere, gândurile Martei Isanos. Tu ești în inima mea ca un dar neașteptat și nu prea scump, pe care îl cercetezi privată, iar și iar, cu aceeași nesecată de sfătare. Ești tainica în putere și în vie, de când tu știi de ce lumea arată. Și nu mai pot durerii să vie. Să-mi tulburarea sufletului acte, tu mi-ai făcut țărâna mai ușoară și inima
așa de dulce grea, carambra ce toamna se împovară de greutatea roadei de pe ea. Asemeni unui mare cer cu stele, mi-ai răsfânt în suflet ca într-un lac. Și adunci, de atunci, sfânturile mele, de aur, gândul inimii, sărac. Aceste toate să ți le plătesc, nu voi putea, ci las-mă măcar risipitorul meu să te iubesc. Din darul unei tale, gândiți, dar. Atât și pentru astăzi. Ne vom revedea miercuri cu vers alb. Până că atunci, nu uitați vechea proveste, păstrați pe piept urma frunzei de aur în dreptul inimii. Vă să rog și iubesc respect.